atitudinea lumii față de noi cei credincioși. Să știm la ce trebuie să ne așteptăm în viața noastră de toate zilele, la felul în care cei de afară se raportează la noi. În mod deosebit îl vom lua ca exemplu pe Domnul Hristos, Cel care a trăit ca și noi în lumea aceasta. Când vorbim de lume, sub acest aspect ne referim la oameni, care sub diverselor forme de organizare sunt caracterizați de ignoranță, de lipsă de cunoaștere a adevărului. Iată cuvintele Domnului Hristos din Evanghelia după Ioan, capitolul 14, când vorbea despre Duhul Sfânt care urma să vină numai la credincioși. Ioan 14, versetele 16 și 16. Eu voi ruga pe Tatăl și El va da un alt mângâietor care să rămână cu voi în veac, și anume Duhul adevărului, și rețineți, pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede, nu-l cunoaște, dar voi îl cunoașteți că își rămâne cu voi și va fi în voi. Pentru noi este un Duh care ne călăuzește, lumea este stăpânită cu totul și cu totul de alt Duh, are un alt stăpân. De aceea, lumea manifestă o adversitate continuă față de noi credincioși. În cel mai bun caz, să zicem, adică cea mai finuță atitudine care poate să aibă lumea față de noi este respingere politicoasă. Dar aceasta poate să meargă până la atitudini de persecuție totală. Poate elementul cel mai evident este ura, care, fie declarată, fie nu, există. În 1 Ioan, capitolul 3, apostolul iubirii, așa numit, scria de la versetul 13, și vreau să ne gândim la aceasta, să înțelegem și să știm unde trăim. Nu vă mirați, fraților, dacă vă urăște lumea. Noi știm că am trecut din moarte la viață pentru că iubim pe frații. Cine nu iubește pe fratele său rămâne în moarte. Oricine urăște pe fratele său este un ucigaș și știți că niciun ucigaș n-are viața veșnică rămânând în el. Adică starea de ură este specifică lumii și nu trebuie să ne caracterizeze pe noi, cei care am ieșit din lume. Să privim mai întâi la câteva concepte filozofice și religioase ale lumii, adică la felul în care lumea gândește. Să încercăm să-i înțelegem, nu în a le da dreptate, în a ne da noi seama de ce ei au aceste atitudini față de noi. În primul rând, lumea, așa cum spuneam, trăiește în ignoranță. Este lipsită de cunoașterea adevărului, de cunoașterea lui Dumnezeu. Și asta, în mod paradoxal, tocmai pe fondul înțelepciunii cu care lumea se laudă. Când totdeauna oamenii din lume s-au crezut ceva, omul a fost atacat de mândrie. Dar cu atât mai mult în ultima vreme, când omul, datorită științei și tehnicii, a avansat, ne-am cibernetizat, am ajuns în cosmos, dar cu toate acestea, oamenii nu cunosc adevărul. Doar în ultimele secole s-a născut teoria evoluției, această năstrușnicie, că doar nu-i pun spune știință. Și toate celelalte atitudini pleacă de la o filozofie greșită, de la eroare, nu de la adevăr. În Romani 1:29 s-a scris: s-au fălit că sunt înțelepți și au nebunit. Pe aceasta nu-i jignim pe cei din lume să le spunem nebuni. Afirmăm doar că și cunoașterea lor nu are la bază adevărul. Ei știu multe, dar nu știu lucrurile de bază. Nu știu lucrurile mari ale lui Dumnezeu, importante. Ceea ce știu ei, tot Dumnezeu le-a îngăduit să știe. Dar nu cunosc
noțiuni legate de viață veșnică, de mântuire, de felul în care ar trebui să se raporteze la Dumnezeu. Iată ce citim în 1 Corinteni, capitolul 2, despre diferența dintre înțelepciunea lumii, care de fapt e nebunie înaintea lui Dumnezeu, și adevărata înțelepciune care trebuie să caracterizeze pe cei ce primesc Duhul lui Dumnezeu. 1 Corinteni 2, citim versetul 12, și noi n-am primit Duhul lumii, ci Duhul care vine de la Dumnezeu, ca să putem cunoaște lucrurile pe care ni le-a dat Dumnezeu prin Harul Său. Deci cunoașterea vine prin Duhul. Și spune tot aici, versetul 7, noi propovăduim înțelepciunea lui Dumnezeu cea tainică și ținută ascunsă. Spuneam că ce ține de știință Dumnezeu le-a descoperit, dar astea sunt ascunse, vin doar prin Duhul, nu prin rațiune. Pe care n-a cunoscut-o niciunul din fruntașii veacului acestuia, căci dacă ar fi cunoscut, tot n-ar fi răstignit pe Domnul Slavei. Dar după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu l-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce îl iubesc. Să mulțumim Domnului că ni s-a descoperit și să rugăm să se îndure și de alții, să nu mai rămână în întuneric, în besna păcatului. Spune tot aici, în 1 Corinteni, capitolul 1, de la versetul 19, căci este scris, voi prăpădi înțelepciunea celor înțelepți și voi nimici priceperea celor pricepuți. Unde este înțeleptul? Unde este cărturarul? Unde este vorbărețul veacului acestuia? N-a prostit Dumnezeu înțelepciunea lumii acesteia? Și din nefericire răspunsul la această întrebare este da. S-au fălit că sunt înțelepți și au înnebunit. În al doilea rând, tot legat de gândirea lumii. În general s-a format o convingere religioasă. Pentru că nu există popor fără religie. Chiar și ateii au înăuntru lor o chemare neînțeleasă spre închinare. Numai că diavolul a reușit în lumea aceasta, cunoscând dorința omului de a avea o religie, să construiască diferite modele de gândiri religioase eronate. Câte religii sunt pe glob? Sau câte confesiuni s-au format în cadrul creștinismului? Una mai ciudată decât alta. Și toți aceștia, mă refer la cei menționați a doua oară din sânul creștinismului, se laudă că îl cunosc pe Hristos. Numai că atâta vreme cât ei sunt în lume, cunoașterea lui Hristos, spune apostolul, e una în felul lumii, zice Pavel în 2 Corinteni 5:16. Asta înseamnă că știu și ei să spună Hristos a înviat, au ceva idee despre sărbători, se mai duc la biserică, anumite noțiuni de bine și rău, dar nimic din ceea ce ar putea să le dea mântuirea, să elimine răul din viața lor și să se mântuiască. Să ne gândim la cei din timpul Domnului Hristos. Citesc din Marcu, capitolul 12, versetul 38. În Israel era o lume foarte religioasă. Dar ascultați ce spunea Domnul. Marcu 12:38. În învățătura pe care le dădea ucenicilor, Iisus le zicea, păziți-vă de cărturare, asta înseamnă teologi, cărora le place să umble în haine lungi și să le facă lumea plecăciune prin piețe. Deci o teologie care se împacă foarte bine cu lumea. Ei umblă după scaun din tâi în sinagogi, elementul religios, și după locurile din tâi la ospeți, elementul lumesc. Și iată vinovăția lor, printre altele, case vădurilor le mănâncă și fac rugăciuni lungi de ochii lumii. O mai mare osândă va veni peste ei. Deci, o religie falsă este o judecată aspră. Pentru că Domnul le spunea, voi a spus mâna pe cheile împărăției, nici voi nu intrați, adică nu faceți pași în a-L cunoaște pe Dumnezeu și a-I face voia, și împiedicați și pe alții. Cum? Promițându-le raiul, o slujbă și atât. Povestea fratele Banto
micii de la noi din adunare, că în Ungaria discuta cu un catolic și acesta îi spunea: am plătit la preot și nu cumva să nu-mi facă slujba cuvenită, i-am mai plătit încă o dată. Aceeași slujbă mi-am plătit două ori, sunt liniștit. Iată de ce astfel de prelați vor fi cu atât mai de osândit. Dar evident că vinovați vor fi și oamenii, pentru că Dumnezeu îi cercetează prin conștiință, prin cuvânt, sub alte și alte forme, prin care vrea să le aducă lumină, dar dacă ei nu vor. Să dăm un exemplu mai general. În vremea comunistă, mulți au fost comuniști, atei, ar fi însemnat asta, filozofic, teoretic vorbind. Când a venit Revoluția, au zis toți: Doamne, s-au pus pe genunchi într-o parte, într-alta, dar chiar dacă recensămintele ulterioare au arătat că 90% sunt creștini, noastră vă dați seama ce creștini de batjocură sunt în țara asta și nu suntem noi cei mai răi. În alte țări lucrurile, chiar dacă pe de o parte poate stau mai bine, stau pe alte părți mai rău. Pentru că Biblia spune clar, toată lumea zace în cer rău, nu-i mai neagră România ca alții și nici alții ca noi. În al treilea rând, tot din punct de vedere a gândirii lumii acesteia, oamenii lumii, chiar dacă aparțin unor religii care se laudă cu Dumnezeu, că doar și creștinii și musulmanii asta spun, fiecare își preamărește religia lui, vor câștigarea vieții veșnice, că o speranță oferă orice religie, fie ea directă și permanentă, definitivă, fie prin rere încarnări succesive, până când tot la fericire ar vrea să se ducă toți. Numai că toți aceștia vor să trăiască până una altă în lumea aceasta în pofte și plăceri. Și asta nu se poate. Diavolul, cel care i-a înșelat, de fapt cu aceasta îi ține, cu o împlinire temporară, într-un fel sau în altul. Vă amintiți cum diavolul s-a dus la Domnul Hristos? S-a încercat să-l ia de la starea de foame. Uite, s-ar putea obține pâine dacă faci ceva. L-a încercat cu slavă de șartă. I-a promis apoi toată lumea. Pentru că așa face diavolul cu toți cei din lume. Pe unii câștigă mai ieftin, la alții promite mai mult, dar el vrea să-i seducă pe toți. Domnul Hristos spunea foarte clar, și asta să ne fie și nouă, la fel de bine înțeles, citesc din Luca 9. Chiar astăzi îmi spunea cineva, scriind un material pentru un articol la revistă, cât de ușor ne-am duce noi pocăința dacă ne-am lepădat de eul nostru. Că în lume, acesta e pericolul cel mare. Firea noastră. Toate ispitele fac joncțiunea aceea păcătoasă cu poftele. Luca 9, 23, apoi a zis tuturor, dacă voiește cineva să vină după mine, adică să iasă din lume și să urmeze alt mod de viață, să se lepede de sine. De ce, Domnul, această cerință trecută mai întâi? Fiindcă fără asta nu se poate. Observați dumneavoastră un om care e tot cu poftele în el și nu-s răstignit. Nu a renunțat la satisfacerea dorinților cărnii. Îl momești cu orice, sau puțin l-ai jignit, e gata. Cum mai spune uneori, că e tare subțire coaja pe unii. Ăsta nu-i lepădat de el însuși. A întrebat cineva odată, ce înseamnă să fii mort? A zis, du-te în cimitir și fă proba. Laudă-l, vezi dacă se umflă, critică-l, vezi dacă se dezumflă. Nu mișcă. Deci pe un pocăit care s-a lepădat de el însuși, care a ieșit din lume, poți să-l observi, e o diferență categorică între el și lume. Dar dacă sunt aceleași dorințe ale cărnii, aceleași pasiuni, aceeași sensibilitate când este puțin atins eul, atunci s-ar putea să fie doar așa, o schimbare de denominație care nu e valoroasă.
Versetul următor aduce mai multă lumină, fiindcă oricine va voi să scape viața. Unii vor să scape viața și de aceea nu se pocăiesc. Culmea e că unii după ce se pocăiesc vor să-și o scape. E cum spune versul, aici se manifestă niște baiuri că omul vrea să ocupe două raiuri. Cu orice preț, cu riscuri de mormânt, vrea unul în cer, dar și unul pe pământ. Dar asta nu se poate. Și spunea Domnul în continuare, oricine își va pierde viața pentru mine. Adică în raport cu lumea, noi ne abandonăm trăirea specifică celor din afară. Dar ne vom mântui viața. Și pune în final întrebarea ca nu cumva cineva să se răzgândească sau să-și facă niște calcule greșite. Și ce-ar folosi un om să câștige toată lumea? Poftim dacă Domnul Hristos ar fi acceptat oferta diavolului. La ce ar fi folosit? Ar fi rămas, să spunem așa, gândesc eu teoretic vorbind, la statutul de om. Dumnezeu le-a rostit la oameni sentința de moarte. S-ar prăpădi și s-ar pierde pe sine însuși. Adică tocmai sinele ăsta la care noi nu renunțăm, tocmai pe acesta îl pierdem. Noi ne păgubim în aceste condiții pe noi înși. Și mă adaug un verset, două, chiar trei, vreau să spun un citat, 1 Ioan 2, de la versetul 15. Aici sfatul este pentru noi, dar prin asta vreau să observăm pe cei de afară, ca să înțelegem, așa cum spuneam, nu iubiți lumea. Deci cei de afară o iubesc. Nici lucrurile din lume. Și cei de afară le iubesc din plin, trăiesc pentru asta. Dacă iubește cineva lumea, dragostea tatălui nu este în el. Deci nu se poate oricuna, oricult. Căci tot ce este în lume, adică doar atât oferă lumea, pofta firii pământești, să mâncăm, să bem, vorba lui Solomon, mi-a strâns de toate și o grămadă de femei. Lăudăroșia vieții și câtă este în lume. Și pofta ochilor, ceea ce se vede. Și astea se leagă de altfel între ele. Și lumea și pofta ei trece. Dar cine face voia lui Dumnezeu, rămâne în veac. Deci, de ce gândește lumea așa? Fiindcă n-are Duhul lui Dumnezeu. De la diavolul n-au de unde să afle mai mult. Ei unii de la alții n-au de unde. Religia îi acopere cu un novel și dorința de a gusta și ei viața e ceva ce ține de creație, numai că diavolul a pervertit. Pentru că, drept vorbind, Dumnezeu ne lasă și pe noi să ne bucurăm de viață. Mâncăm până ne săturăm, dormim până suntem odihniți, ne căsătorim. Ce au ei în plus? Amăgiri. Ce a avut Adam și Eva în plus? Dureri de cap, frică și tot ceea ce aduce păcatul. Numai că ei necunoscând, totul pleacă de aici. Nu-și dau seama, nu știu. Ce credeți că un om din lume cunoaște trăirile unui adevărat credincios? Nici vorbă. Ei nu înțeleg. Spune Scriptura foarte clar, vă citesc din 1 Ioan 3:1. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl să ne numim copii al lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște, ei nu-și dau seama. Pentru că nu l-a cunoscut nici pe el. Deci nu-i vorba de slăbiciunile noastre de pocăiți, de care ne luptăm să scăpăm. Domnul a fost desăvârșit și tot nu și-au dat seama. La un moment dat nu l-au înțeles nici ai lui. Pentru că dacă nu-i Duhul lui Dumnezeu, nu are cine să facă lumină. Pe acest fond, cu o asemenea gândire, într-un asemenea sistem, lumea are câteva acțiuni practice față de noi, pe care noi le resimțim, dar trebuie să ne purtăm crucea, că acesta e drumul după Domnul și spre Sfânta Lui Împărăție. Atitudinea lumii față de noi este ostilă, fiindcă așa a fost și față de Domnul. Și n-ar fi corect. Într-o lume în care Domnul n-a fost acceptat, noi să fim apreciați și ridicați în slăvi. Nu se poate. Ar însemna să nu-i aparținem.
sau diavolul să-și fi schimbat atitudinea. Ori niciuna din acestea două, nefiind valide, rămâne doar starea de ostilitate, de respingere permanentă a lumii. În Evanghelia după Ioan, capitolul 1, este scris despre felul în care a fost primit Domnul Hristos la ai lui, chiar în mediul religios. Și asta poate să fie chiar între pocăiți, dacă nu-s pocăiți. Ioan 1:10, el era în lume și lumea a fost făcută prin el, dar lumea nu l-a cunoscut. A venit la ei săi și ai săi nu l-au primit. Observați, și a fost atunci, este și acum. Tot Ioan 7, aminteam despre familia Domnului, citim acum. După ce în versetul 1 scrie că iudeii căutau să-l omoare, imaginea se mută în familia lui și în versetul 3 citim, frații lui au zis, pleacă de aici și du-te în Iudeia ca să vadă și ucenicii tăi lucrările pe care le faci. Lăudă roșenia. Așa gândeau ei. Nimeni nu face ceva nascuns când caută să facă cunoscut. Dacă faci aceste lucruri, arată-te lumii. Dar Domnul știa care va fi reacția lumii. Versetul 7, pe voi lumea nu vă poate urâ, pe mine mă urăște. Pentru că mărturisesc despre ea că lucrările ei sunt rele. Deci nu se poate altfel. Domnul n-a fost acceptat. Ba mai mult, a fost osândit la moarte, cum știți. La început a rezistat prin sinagogi. Apoi a ieșit afară, nu l-au mai primit. Dacă cineva îl mai primea, suporta și el la rândul lui respingerea lumii și alte pedepse. Amintiți-vă de părinții orbului din Ioan 9. I-au întrebat fariseii, drept? S-au temut să spună. Nu cumva să aibă ei ceva de suferit. În aceste condiții, când creștinul trăiește după principii sfinte, fie la servici, la școală, sau chiar cum ne adunăm aici separat la adunare, lumea disprețuiește și batjocorește concepțiile creștine și pe cei ce le practică, chiar dacă nu ne-o spun. Asta în primul rând pentru că nu ne înțeleg și în al doilea rând e un sentiment de ură cu care diavolul îi inspiră. Să citim asta mai întâi despre vremea Domnului Iisus și apoi cu alte referințe din epistole, Luca capitolul 16, versetele 14 și 15. Fariseii și ăștia erau cei mai înguști, adică cei ce se credeau mai neprihăniți, care erau iubitori de bani, ascultau și toate lucrurile acestea și își băteau joc de el. Iisus le-a zis, voi căutați să vă arătați neprihăniți înaintea oamenilor, dar Dumnezeu vă cunoaște inimile, pentru că ce este înălțat între oameni, adică în lume, este o urăciune înaintea lui Dumnezeu și nici nu s-ar putea să fie altfel. Dumnezeu a ales lucrurile josnice ca să facă de rușine pe cele pe care lumea le crede de seamă, importante. Spune Apostolul Pavel la rândul lui 1 Corinteni, capitolul 4, despre ceea ce a întâmpinat el. Se pare, cu cât e cineva mai aproape de Domnul și mai bun creștin, cu atât respingerea din partea lumii e mai categorică. Li se pare că suntem mai radicali în condițiile acestea. 1 Corinteni 4:13, când suntem vorbiți de rău, ne rugăm. Până în ziua de azi am ajuns ca gunoiul lumii acesteia. Iată cum ne consideră lumea când suntem sfinți. Gunoi. Ceva ce nu pot să primească. Ceva ce îi deranjează. Lepădătura tuturor. Respingere. Citim și din epistola apostolului Petru, 1 Petru capitolul 4. Și cred că trebuie să menționăm aceste lucruri pentru că în vremea noastră
Se încearcă tot mai mult să fie o religie acceptată, un mod de viață care să nu stârnească împotrivire. 1 Petru 4, citim de la versetul 1. Veți vedea că totul pleacă de la minte și se reflectă în atitudinile de zi cu zi. Astfel, dar fiind Hristos a pătimit în trup, înarmați-i voi și voi cu același fel de gândire. Căci cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul. Dar la noi răstignirea e la botez. Pentru că în vremea care mai rămâne de trăit în trup, să nu mai trăiască după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor, ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospețe, în chefuri și în slujiri idolești neîngăduite. De aceea se miră ei. Dar nu rămân la mirare. Că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu și vă batjocoresc. Saiaco spunea în epistola sa 2:5, nu batjocoresc ei frumosul nume. Însăși numele de pocăit stârnește o reacție de repudiere. Da, pentru că aparținem lui Dumnezeu și ei aparțin diavolului. Și acestea nu le spunem ca să jignim pe cei de afară, așa că acum nu sunt în mijlocul nostru. Astăzi puțin probabil să fi venit cineva din lume aici. Ci vrem să ne explicăm nouă și să exprimăm mila față de ei. De aceea e atât de important, cum spuneam când am vorbit de evanghelizare, dacă i-am putea salva, să scape din cursa diavolului, din întuneric și să vină la lumină. Astfel lumea recurge la diferite încercări de recuperare a noastră și noi trebuie să ne luptăm pentru a fi ei câștigați pentru Domnul, pentru Evanghelie. Poate vi s-a întâmplat cineva de afară să încearcă să vă lămurească. În mod deosebit pe vremea comunistă, când eram la școală sau mai apoi în armată, știu eu, încercau să ne convingă activiștii de partid sau alții, dar se mai găsește și acum astfel de oameni buni la suflet, care ar vrea să ne scoată, spun ei, din această rătăcire. Se mai întâmplă și când cineva iese dintr-o familie ortodoxă, de exemplu, fiindcă aceștia sunt cei mai mulți, și ceilalți se duc la preot și acesta sau prin alții încearcă să-l ajute, să fie recuperat, că s-a rătăcit. Vedeți, noi încercăm să-i câștigăm pe ei, încearcă să ne câștige pe noi, sau cum spunea cineva, între pocăiții mai duhovnicești și cei mai firești, se compătimesc unii pe alții. Care e mai sfânt, zice, de către ceilalți? Vai, sărmani, că cinci dacă ori vedea ăștia raiul. Ne tot rugăm, Doamne, ajută-i să pocăiască cu toată inima, ceilalți spun de cei mai duhovnicești. Sărmani de ei să chinuie, canoane, doar Dumnezeu oricum ar mântui. Dar între noi și lumea această diferență și încercare reciprocă de câștigare pentru o parte sau alta este foarte evident. Dar ascultați în acest context ce vă citesc din Luca 6, cuvintele Domnului Hristos. Căci dacă Domnul nu ne poate lămuri, cine ar mai putea o face? Să observați diferența, Luca 6:20. Atunci Iisus și-a ridicat ochii spre ucenicii săi și a zis, aici urmează două șiruri. Unul de vai și altul de ferice. Versetul 20 continuă cu ferice. De voi care sunteți săraci în duc, completează Matei, pentru că împărăția lui Dumnezeu este a voastră. Ferice voi care sunteți flămânzi, completează Matei, și însetați după neprihănire, pentru că voi veți fi săturați. Adică vom ajunge la starea aceea cât aici, în continuare în cer, să nu mai avem niciun păcat, niciun gând. Și asta trebuie să ne dorim. Nimic greu să nu mai fie în noi. Ferice de voi care plângeți acum, pentru că voi veți râde, dar nu orice plâns, în primul rând plâns pentru păcate, cum scrie în plângerea lui Ieremia. Ferice de voi când oamenii vă vor urâ, vă vor izgoni dintre ei, vă vor ocărâ și vor lepăda numele vostru ca ceva rău, din pricina Fiului Omului. Evident, nu datorită stărilor rele, cum scrie în Petru. Bucurați-vă în ziua aceea. Oare când vom ajunge la starea asta să fim conștienți? Și săltați de veselie, pentru că răsplata voastră este mare în cer, căci tot așa făceau părinților cu proroci. Dar vai de voi, bogaților, pentru că voi v-ați primit aici mângâierea, adesea bogăția e asociată cu lumea. Știți că bogații se mântuie greu.
Vai de voi care sunteți sătui acum, cei care consideră că stau bine, pentru că voi veți flămânzi. Va veni vremea când își vor da seama că au păcătuit și conștiința va începe să-i roadă. Vai de voi care râdeți acum, pentru că voi veți plânge și veți stângui. Și acum atenție, vai de voi când toți oamenii vă vor grăi de bine, fiindcă tot așa făceau părinții lor cu prorocii mincinoși. Deci nu se poate să ne apreciem în mod reciproc, dimpotrivă, este o luptă de a ne câștiga pentru o parte sau alta, în rest e neînțelegere între aceste tabere, o respingere categorică. Să mai citim și din Ioan 15, în aceeași idee, versetele 18 și 19. Dacă ați fi din lume, lumea ar iubi ce este a ei. Dar pentru că nu sunteți din lume și pentru că eu v-am ales din mijlocul lumii, de aceea vă urăște lumea. Asta trebuie să ne dea nouă liniște. Noi suntem urâți pentru Domnul Hristos. Dar tocmai El ne mântuiește, slăvit să-i fie nume. Oare acceptăm asta? Prietenia cu lumea, vrăjmășie cu Dumnezeu. Deci nu merge. Aduceți-vă aminte, versetul 20, de vorba pe care v-am spus-o. Robul nu este mai mare decât stăpânul său. Dacă m-au prigonit pe mine, și pe voi vor prigoni. Dacă au păzit cuvântul meu, și pe al vostru îl vor păzi. Deci, aceeași atitudine. Nu se poate altfel. Ură, discriminare, restrângerea drepturilor, diferite accente negative. Și adesea acestea apar de la cei care sunt în lume, dar ei se consideră religioși. Cel mai mult a avut Pavel de-a face nu cu romanii, cu statul, ci cu iudeii, care se credeau a fi oamenii lui Dumnezeu. Cele mai crunte persecuții în istorie au fost administrate atunci când religia a reușit să domine statul, când curva a călărit pe fiară, conform simbolistei din Apocalipsă. Fiară în sine doar, fără religie, nu este periculoasă, că fiara este afară. Pilat nu s-a temut de Domnul Hristos. L-a întrebat, ești împărat? Ar fi în pericol scaunul cezarului? Și Domnul i-a spus, împărăția mea nu e de aici, e în altă lume. Și cu alte cuvinte, cezar putea să spună, asta nu ne primește, e dincolo de granițele Imperiului Roman. Dar cei din domeniul religios au inițiat, doar nu i-au cerut lui Pilat să fie răstignit Domnul. De aceea să ne bucurăm că în vremea noastră e democrație așa cum este. Că dacă ar fi un regim cu accente religioase, ne-ar imprima ceea ce ei cred și ar încerca să ne domine. Și istoria este martora a ceea ce discutăm noi aici. Să ne ajute Domnul și să se îndure de noi. Încă în vremea aceasta nu este greu. Doar că ni se mai spune câte o vorbă și încearcă să ne ademenească și asta e greu în sensul că e multă înșelătorie. Dar nu e greu în sensul că nu este forță. Nu există restrângerea drepturilor într-un mod lărgit. Doar așa că cineva e dat afară de undeva, de la servici, că nu minte ca ei sau că, știu eu, vreo soră, vreo tânără nu acceptă modul imoral și păcătos în general al lumii acesteia. Astea nu sunt mari probleme. Am putea spune că în ultimii ani am fost liniștiți din partea oamenilor sub acest aspect, dar nu suntem liniștiți din partea diavolului și a luptelor care vin. Am discutat odată cu un păstor din Ucraina, președintele unei filiale, și l-am rugat să-mi facă diferența între vremea persecuției și la ruși a fost mai cruntă ca la noi și vremea de libertate de acum. Și el a evidențiat aceasta în două puncte. Spunea, frate, atunci nu ne-am putut organiza, n-am evangelizat, n-am avut formații, n-am putut să lăudăm pe Domnul liber și să ne adunăm. Nu prea rezistau predicatorii, i-au duși în Siberia. Ne adunam noaptea, puține rugăciune, o cântare eventual mai în șoaptă, cina Domnului pe furiș sau prin păduri.
Dar atunci n-aveam mulți falși între noi, că nimeni nu-și risca viața să facă pe pocăitul. Acum, și ne-am organizat clădiri frumoase, formați, facem misiuni, ne-am instituționalizat, dar s-a amestecat, frate. Pentru că nu există prigoană. De regulă, prigoana curățește biserica. Se pune ciurul și ce-i pleavă se duce. Rămâne ceea ce are greutate, valoare, cum a spus Domnul către Petru. Satan a cerut să vă cearnă. Ca grâu. Și era cât pe aici, chiar el să cadă, însă Domnul s-a îndurat de el. Dar chiar și în condițiile acestea, ca să vorbim despre vremea noastră, scria Petru, dacă tot l-am amintit, 1 Petru 5:9, să fim atenți. Citim și 8, fiți treși și vegheați. Pentru că potrivnicul vostru, diavolul, și asta încă nu-i legat, dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Împotriviți-vă lui tari în credință, știind că și frații voștri din lume trec prin aceleași suferințe ca voi. Atunci era o vreme de prigoană, acum nu este. Dar diavolul are metode pentru orice vreme. În viitor poate să vină și prigoană, nu știm, unele mesaje, asta adeveresc. Persecuția totală este ultima formă de manifestare, respingerea lumii, când nu mai suportă străini, să spun așa. Spunea Domnul în Ioan 16 și trebuie să cunoaștem aceasta nu doar pentru noi, dar să ne gândim că multe părți ale globului este prigoană. Zilnic se moare pentru Hristos. Iată cum a spus Domnul. V-am spus aceste lucruri pentru că ele să nu fie pentru voi un prilej de cădere. Și când vine prigoana, cineva se teamă, ne-a uitat Dumnezeu, de ce ne lasă? Au să vă dea afară din sinagogi. Ba încă va veni vremea când oricine vă va ucide. Și, cum spuneam, amăgirea cu titlul religios, să creadă că aduce o slujbă lui Dumnezeu. Și se vor purta astfel cu voi, pentru că n-au cunoscut nici pe Tatăl, nici pe mine. Aceasta este realitatea lumii acesteia. Apostolul Pavel a avut mai multe probleme cu iudeii, cum spuneam, dar în final și el a plătit prețul și a dat viața sub cezarul Nero. Între anii 41 și 54, câtă vreme a fost la conducere Tiberiu, Claudiu, scuzați. El a fost un cezar înțelept, un bun administrator, credincioși și n-au avut probleme. În 54 s-a urcat pe tron Nero, în primii ani iar n-au fost probleme. Dar în ultimii ani ai domniei lui s-a dezlănțuit prima mare prigoană. A urmat apoi iarăși o vreme de relativă liniște. Vespasian, Titus, nu au fost regi care au prigonit, dar a urmat după Titus fratele său de corp, Domitian, care a prigonit foarte greu pe credincioși. În vremea aceea a fost scris Apocalipsa. Și tot așa s-au succedat lucrurile. Ca și anotimpurile, ați putea spune, când vremea bună, când vremea rea, dar Dumnezeu i-a păstrat pe ei săi, slăvit să fie numele Lui. Eu vă citesc din cele scrise de Apostolul Pavel la 2 Corinteni, capitolul 11, ca să vedeți că și pe timp de relativă libertate a avut probleme cu cei din lume. Cu tot ceea ce ține de lume, cum spuneam, cu religioși sau nereligioși, creștini sau necreștini. 2 Corinteni 11, versul 23, sunt ei slujitori lui Hristos, așa se pretindea unii. Vorbesc ca unii și din minți, adică a scos în evidență lucruri care nu le-ar fi spus în condiții normale. Eu sunt și mai mult în ostenel, și mai mult în temnițe, și mai mult în lovituri, fără număr, de multe ori în primejdii de moarte.
De 5 ori a încăpătat la iudei 40 de lovituri fără una, de 3 ori a fost bătut cu nuiele, odată a fost împroșcat cu pietre. De 3 ori s-a sfărâmat corabia cu mine, o noapte și o zi a fost în adâncul mării. Și în vremea noastră îi spui o vorbă la unul și e sensibil. E frate ăsta cu Pavel? Mă îndoiesc. Tot dacă e dat cu pietre. Cu o ploaie de pietre. Deseori au fost în călătorii, împrimești din Peru, împrimești din partea tălharului, împrimești din partea celor din neamul meu, împrimești din partea păgânilor, împrimești din cetăți, împrimești din pustie, împrimești din pe mare, împrimești dintre frații mincinoși. Și asta nu pentru că exista o stare generală de nesiguranță. În Imperiu, asta știm din istorie, era curățită lumea de tâlhare, de drumul mare, era respectat dreptul. El toate aceste probleme le-a avut nu datorită statului în care a trăit și vremii, și datorită faptului că era creștin. În ostenele, în necazuri, în priveghiuri, adesea în foame, în sete, în posturi, adesea în frig, în lipsă de îmbrăcăminte. Și totuși, a fost apostol și a rămas credincios. Aceștia sunt frații noștri și cum avem noi o frumoasă cântare despre ostașii Domnului Iisus, pe care e bine să o mai cântăm și să ne-o amintim, sunt acolo versuri cu multă valoare spirituală. Printre altele spune, în lumea asta n-așteptați să fiți prețuiți. Nu se poate. Lumea iubește ce este al ei și atât, nimic mai mult. Încheiem și vreau să înțelegem în final din ceea ce lumea gândește, din modul în care acționează, că atitudinea lumii arată respingerea mesajului divin. Nu împotriva noastră, în fond, se răscoală lumea și diavolul, împotriva lui Dumnezeu, de aceea ei vor fi judecați. Ei resping mântuirea, resping pe Domnul, pe Dumnezeu. Cu alte cuvinte, își exprimă dorința de a rămâne fără Dumnezeu în lume, cum am fost și noi înainte de a veni la Domnul. Ce destin sumbru, fără nădejde, spune Pavel în Efeseni 2, fără Dumnezeu în lume, fără toate aceste făgăduințe sfinte. Și Domnul spunea că în final le se va zice, duceți-vă cu diavolul, că el a străit, veți rămânea în compania lui și pentru o sânda eternă. De aceea lumea este de plâns. Dacă noi suntem lepădați de euul nostru, îi vom citi bine pe cei de afară. Nu împotriva noastră au ei ceva. Că euul nostru a murit, le-a rămas lor. Împotriva Duhului Dumnezeu care este în noi și a numelui Domnului Hristos pe care îl purtăm, împotriva lui Dumnezeu se îndreaptă săgețile lumii, ale diavolului de fapt. În aceste condiții, conștienți de aceste realități, creștinul trebuie să suporte diverse forme de răzbunare a diavolului. Dumnezeu i-a spus Evei, sămânța ei va zdrobi capul șarpelui, dar și șarpele are drept să-i atace călcâiul. Și lucrul acesta a rămas valabil, este o dușmănie încă de atunci. Diavolul l-a înșelat pe om, dar trist este că omul nu înțelege, căci s-a asociat cu diavolul în defavoarea lui și va ajunge în iadul pregătit diavolului și îngerilor lui. Cartea Apocalipsei evidențiază această bătălie. Diavolul și-a asociat două fiare, o femeie în imaginea religiei și toată această luptă este împotriva Domnului Hristos, a femeii, cum scrie Apocalipsa 12, a rămășiții femeii, a copilului femeii. Eu suntem parte componentă permanentă. E un front ce nu se termină. Și spunea Domnul, vom avea război la noi acasă, uneori. Doi împotriva a trei, trei împotriva a doi. Dar în toate acestea să ne gândim, printre altele, citesc un ultim pasaj, Marcu, capitolul 8, nu doar la ce este, la ce urmează. Domnul a disprețuit crucea, a suferit rușinea, uitându-se țintă la ce vine, la răsplătire. Marcu 8, de la versetul 34 la 38. Apoi a chemat la el norodul împreună cu unul cenicii săi și le-a zis,
Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine însuși, să-și ia crucea, să mă urmeze. Căci oricine vrea să scape viața o va pierde, oricine își va pierde viața pentru mine și din pricina Evangheliei o va mântui. Și ce-ar folosi un om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Sau ce-ar da un om în schimb pentru sufletul său? Deci trebuie să ne gândim pe ce punem preț, pe trup sau pe suflet. Doar trupul are de suportat probleme. Deci de aceea Domnul spunea, nu vă temeți de cei ce ucid trupul și după aceea nu mai pot face absolut nimic. Pentru că de oricine se va rușina de mine și de cuvintele mele, și totuși e vreme de libertate și le este rușine onora să umble ca niște pocăiți, să vorbească la fel ca niște pocăiți. Așa poate evităm să avem un salut creștinesc, să avem vorbe evlavioase, o îmbrăcăminte ca să ne arate că suntem pocăiți. Că ne este rușine. De cine? Din niște oameni care nu știu. Oricine se va rușina de mine, și am spune nu, că de Domnul nu ne rușinăm, dar de cuvintele Lui. Și asta e ce scrie în Biblie. În acest neam prea curvar și păcătos, se va rușina și Fiul omului când va veni în slava Tatălui Său împreună cu Sfinții Îngeri. Ori de câte ori citim ceva în Biblie și ne gândim că nu putem împlini chiar așa, că prea ne-ar zice cei de afară, băi, ești pocăit fanatic. Ne-o spun uneori și ai noștri. Numai că din nefericire, dacă nu se pocăiesc, nu vor mai fi ai noștri, adică ai Domnului, că nu noi avem valoare. Haideți, dacă tot ne urăște lumea, măcar să ne urască pe drept. Să nu creadă că suntem pocăiți, ne mai alegem și cu ura lor și în final nu ne alegem nici cu mântuire, că încercăm așa să negociem. N-ar o să le împăcăm, mă, nu se poate. Să fim ai Domnului și să știm că toată lumea zace în cer rău. Și noi ar trebui să fim plini de toată plinătatea lui Dumnezeu. Ori în aceste condiții, ce legătură este între una și alta, cum se împacă, nu se împacă, se resping. Tot ce putem face noi este să ne ducem crucea în liniște și cât putem să iluminăm și să se mântuiască. Că după ce îi luminează Domnul, nu ne mai critică, își cer iertare. Dar nu avem nevoie de asta, am vrea doar să ne bucurăm și de mântuirea altora. Dar dacă de cumva ne duce gândul sub influență demonică, că poate și pe ei mântuiește Dumnezeu, că nu sunt oameni răi, atunci o să vezi cât îți de buni când le pui în față o pocăință curată. Să vezi atunci cum nu mai pot înghiți. Și vei vedea că e o diferență clară între sfințenie și păcătoșenia din lume. Doamne, îndură-te de noi! Îndură-te și de alții și, cum spunea Pavel, dacă se poate să mântuim pe cât mai mulți. Amin.